este secretul pentru un abdomen plan. În acest videoclip o să-ți arăt 3 pași simpli cum să ajungi la un abdomen tonifiat. Înainte să continuăm acest videoclip, lasă-mi un comentariu cu biceps dacă îți dorești să vezi mai multe videoclipuri de acest gen. Primul lucru pe care trebuie să-l faci este să renunți la ciocolată, la pâine și la cartofi. Să-ți cumperi un ceai de slăbit, acesta te va ajuta foarte mult. Ok, acum hai să revenim cu picioarele pe pământ. Aceste lucruri nu te vor ajuta. Hai să vedem cu adevărat ce te vor ajuta în procesul tău de slăbire și să îți construiești un abdomen mult visat. Primul lucru pe care trebuie să-l faci este să îți reglezi alimentația. Încearcă să ai undeva la 80% alimentație sănătoasă, 20% alimentație nesănătoasă. Ce înseamnă mai exact asta? Înseamnă că în majoritatea timpului tu să ai alimente calitative cu macronutrienți de calitate, iar în restul de 20% poți să te răsfăiesc cu alimentele ce îți fac ție cea mai mare plăcere să le mănânci. O mișcare de minim 3 ori pe săptămână integrează și niște exerciții de abdomen pentru a lucra foarte bine tot peretele abdominal. Cu răbdare și perseverență vei ajunge la rezultatul dorit. Iar dacă ți-a plăcut acest videoclip, nu uita să-mi lași un follow, bușește butonul ăla de like și lasă-mi un comentariu cu ce ai mai dori să vezi pe acest cont.